Salutare, dragi prieteni! Astăzi avem atât vești bune cât și vești rele. O să încep cu vestea rea. Rușii au atacat masiv Ucraina cu 537 de rachete, drone, dintre care ucrainenii au reușit să intercepteze și să doboare sau să le neutralizeze cu ajutorul războiului electronic. Au reușit deci să doboare 475. Deci o bună parte dintre ele, aproximativ 10%, au căzut pe diferite obiective militare, dar și obiective civile, pentru că rușilor le place să atace atât obiectivele militare cât și cele civile, mai ales cele civile ucrainene. Bineînțeles, acestea sunt crime de război și sunt lucruri abominabile pentru secolul 21, mai ales într-o zonă în care zicem noi că suntem o zonă civilizată în Europa. Veștile bune, și o să încep cu o veste foarte, foarte bună, dronele ucrainene, dronele GUR, au incendiat arsenalul Departamentului de Rachete și Artilerie al Ministerului Apărării din Rusia, iar SBU, celălalt departament, celălalt serviciu de informații militare, SBU distruge 3 elicoptere rusești și un sistem de rachete și tunuri antiaeriene Pantsir S-1 în Crimea. Mai există o veste tragică și cu această ocazie propun un moment de reculegere pentru pilotul ucrainean care a pilotat un F-16 ieri, în noaptea aceasta. Maxim Ustinenko a și reușit să doboare câteva rachete și drone rusești. Forțele aeriene ucrainene spun: rușii au atacat un număr record de 537 de ținte aeriene. În noaptea de 29 iunie, azi noapte, 28 spre 29 iunie, rușii au atacat cu 537 de vehicule de atac aerian, dintre care 249 de ținte au fost doborâte, iar alte 226 au fost considerate pierdute, bună parte dintre ele cu ajutorul războiului electronic. Deci, în total, 477 de drone de atac au atacat Ucraina, 4 rachete Kinjal, 7 rachete balistice Iskander-M, 41 de rachete de croazieră KH-101 Iskander-K, 5 rachete de croazieră Calibr, din care 4 doborâte, 3 rachete ghidate antiaeriene. Vedem această listă cu ele în această imagine. Atacuri aeriene inamice au fost înregistrate în 6 locații, iar aeronave doborâte au fost înregistrate în 8 locații. Aeronave se referă la rachete și la drone rusești. În noaptea de 28 spre 29 iunie, în timpul unui atac cu rachete și drone asupra Ucrainei, pilotul de clasa 1, locotenent colonel Maxim Ustimenko, a fost ucis. Și trecem la această știre. Din păcate, acest pilot ucrainean a fost pierdut, a fost ucis în timp ce apăra cerul Ucrainei de dronele și rachetele rusești. Din păcate, astăzi am suferit o altă pierdere dureroasă. Noaptea, în timp ce respingea un atac aerian inamic masiv, pilotul de clasa 1, locotenent colonelul Maxim Ustimenko, născut în 1993, deci foarte tânăr, 32 de ani, a fost ucis la bordul unui F-16. Pilotul a folosit întreaga gamă de arme de la bord și a doborât 7 ținte aeriene. În timpul reflexiei acestuia din urmă, avionul său a fost avariat și a început să piardă altitudine. Maxim Ustimenko a făcut tot posibilul, a îndepărtat avionul de zona populată, dar nu a avut timp să se ejecteze. Și Dani se amintește că Federația Rusă a lansat peste 500 de ținte aeriene în noaptea trecută. Avioanele F-16 în special au distrus 10 de drone Shahed. Și acum trecem și la o veste bună, pentru că am început cu 2 vești proaste. Dronele GUR au incendiat arsenalul Departamentului de Rachete și Artilerie al Ministerului Apărării din Rusia.
Și vedem în această imagine locațiile în care dronele ucrainene au lovit ținte rusești. În dimineața zilei de 28 iunie, dronele de atac ale Direcției Principale de Informații a Ministerului Apărării ucrainean au atacat instalații militare din Breansk, Rusia. Potrivit Ukrainska Pravda, adevărul ucrainean, presa locală a relatat că în oraș s-au auzit focuri de armă puternice și o serie de explozii. Rușii discută activ aceste evenimente în grupuri publice. Vedem aici despre ce e vorba și nu avem niciun motiv să nu-i credem pe cuvânt pe jurnaliștii de la adevărul ucrainean. Autoritățile locale nu au comentat exploziile, ci au reamintit doar interdicția de a filma și publica videoclipuri despre consecințele lucrărilor de apărare aeriană. În același timp, conform unei surse de informații, dronele GUR au lovit obiective din arsenalul 120 al Direcției Principale de Rachete și Artilerie a Ministerului Apărării din Rusia. Și dacă intrăm, vedem despre ce e vorba. Se aud zgomote. Și se vede și un fum din spatele acestui bloc. Deci, clar s-a întâmplat ceva acolo și aici avem imagini, poze din acea zonă. Dar acum mergem la o veste mult mai spectaculoasă, care o să vedeți, este chiar foarte spectaculoasă, cu imagini filmate spectaculoase. SBU distruge 3 elicoptere inamice și un sistem de rachete și tunuri antiaerene Pantsir S-1 în Crimea. În noaptea de 28 iunie, SBU a distrus 3 elicoptere și un sistem inamic de rachete și tunuri antiaerene Pantsir S-1 pe aerodromul militar Krivovskoye din Crimea ocupată. Serviciul de securitate al Ucrainei a dat o lovitură dureroasă ocupanților. De data aceasta, noaptea de 27 spre 28 iunie, drone ale Serviciului Special Ucrainean au atacat aerodromul militar Krivovskoye din Crimea ocupată temporar. Pagubele provocate de incendiu au fost provocate amplasamentelor, componentei aviatice, sistemelor de apărare aeriană, depozitelor de muniții, precum și dronelor de recunoaștere și atac ale inamicului. Datele disponibile indică distrugerea elicopterelor multifuncționale și de atac Mi-8, Mi-26, Mi-28, precum și a sistemului autopropulsat de rachete și tunuri antiaeriene Pantsir S-1. Se observă că în timpul nopții a avut loc o detonare secundară pe aerodromul inamic. Și acum, pentru a nu vă mai ține așa curioși, o să vă prezint și aceste imagini. Ia uite ce e acolo. Se numără 1, 2, 3, 4 focare. 1, 2, 3 și mai este unul în stânga. Ia uite. S-au și detonări. Deci ceva foarte spectaculos, ceva foarte important s-a întâmplat acolo, pentru că filmarea este de la distanță și se aude destul de tare și se văd niște ciuperci de foc destul de mari, 4 la număr. Potrivit canalului Telegram Krymski Veter, între orele 2 și 50 de minute și 3 și 2 minute s-au auzit 5-6 explozii în zona aerodromului, iar înainte de acest lucru s-au auzit dronele în zbor. Am văzut imaginile și acum mergem să și vedem locațiile. Așa cum se poate vedea din această imagine, e vorba de aerodrom și ni se prezintă locurile unde care au fost lovite, așa cum se poate vedea din această imagine. Și, bineînțeles, sateliții NASA au înregistrat incendii puternice pe aerodrom. Acestea sunt niște imagini mai mult decât concludente și rușii nu au cum să nege că au pierdut foarte, foarte mult în acest moment de pe aeroportul din Crimea. Trecem la ziua 1222 a războiului din Ucraina.
și ne uităm dăm un ochi peste pierderile rusești, care, așa cum veți vedea astăzi, au suferit niște pierderi mai mari decât în zilele anterioare. Vedem că vorbim despre 1220 de militari, mai lipseau 2 și erau exact ca și în ziua 1222. Deci, lăsând la o parte rușii, umorul negru, rușii au pierdut 940 de militari, aproape 1019 militari de la începutul invaziei din februarie 2022. 6 tancuri, 7 vehicule blindate de luptă, 24 de piese de artilerie. Vedem că au ajuns la 420 de avioane, deci au fost înregistrate cele 4 avioane Su-34 pierdute de ruși ieri. Vedem 337 de elicoptere, sunt și cele 3 elicoptere rusești care au fost pierdute sâmbătă dimineața. Și vedem lista cu pierderile rusești în această imagine, atât în totalitate, cât și în paranteză în ultimele 24 de ore, la data de 29 iunie 2025. Și acum trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă au fost actualizate, că, din păcate, din ce văd, da, uite, au fost actualizate. Ce bine! Mai înainte nu erau actualizate, erau doar pe 27 și îmi făceam probleme ce o să vă prezint de aici. Și vedem că în partea de sud, în Herson, frontul este stabil, așa cum se poate vedea în această imagine. Rușii în zona Zaporojie, așa cum știm, la data de 26 spre 27 au avut un avans de aproximativ jumătate de kilometru, lucru pe care vi l-am prezentat în materialul de ieri, și astăzi, din fericire, vedem că nu mai există un avans rusesc în această zonă, deci a fost stopat. Dacă mergem mai sus în această zonă, Velica Novosilka, vedem că, începând cu data de 26 spre 27, rușii au reușit să captureze aceste teritorii. Avans pe care vi l-am prezentat ieri, nu o să-l mai prezint astăzi, și în data de 28, așa cum apare în imagine, frontul este stabil. Asta e un lucru foarte bucurător. Iar în zona Pokrovskului putem vedea că rușii nu au reușit să avanseze în ultimele 24 de ore, nici la Toreț, nici la Ceasov Iar și nici mai la nord, înspre Kupiansk, așa cum bine se poate vedea din această imagine. Mergem pe hărțile Vovchanskului să ne convingem că acest lucru este în regulă și că rușii nu au mai avansat. Și în final vedem că în zona Sumă-Kursk, ucrainenii dețin încă această zonă de aproximativ 5-6 km pătrați la sud-vest de Kursk, iar rușii, asaltul și ofensiva rusească în zona Sumă, așa cum se poate observa, nici în ultimele 24 de ore și nici în ultima săptămână nu au avansat. Dimpotrivă, ucrainenii au recuperat, așa cum v-am prezentat, Andriivka și se poate vedea că la data de 21, acum o săptămână, rușii dețineau Andriivka, după care ucrainenii au reușit să o elibereze. Ucrainenii mai dețin o poziție importantă la Tetkino, așa cum se poate vedea în această imagine, aproximativ 6-7 km pătrați. Este un pintene care, ca și un fel de sulă în coasta rușilor, îi împiedică pe ruși să învăluie orașul Sumă. Și avem încrederea că rușii, după ce au fost împinși de la Andriivka și după ce ucrainenii au confirmat că de o săptămână au stopat înaintarea rușilor spre Sumă prin comandantul șef al armatei ucrainene, generalul Oleksandr Syrskyi, avem încrederea că
ucrainenii au reușit să treacă la un contraatac și la o contraofensivă în această zonă. Trecem la evaluarea campaniei militare ofensive rusești la data de 28 iunie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Forțele ucrainene au efectuat o serie de atacuri împotriva infrastructurii militare rusești și a instalațiilor bazei industriale de apărare în perioada 26-28 iunie. Multe dintre aceste informații vi le-am prezentat, voi mai spicui. Serviciul de Securitate al Ucrainei, SBU, a raportat pe 28 iunie că SBU a efectuat un atac cu drone care a distrus un sistem de apărare rusesc Pantsir S-1 și 3 elicoptere de luptă Mi-8, Mi-26 și Mi-28 la baza aeriană Krivorskoe din Crimea, ocupată noaptea de 27 spre 28 iunie. SBU a menționat că atacul a provocat și o explozie secundară la aerodrom. O sursă locală din Crimea a raportat pe 28 iunie că atacul a provocat 5 până la 6 explozii, probabil a avariat un depozit de muniții, depozitele de instalații de apărare aeriană și a incendiat cel puțin un elicopter de luptă. Și mai jos avem și celelalte informații din Breansk. Și trecem la următoarea știre, desfășurarea de către Rusia unei bombe rachete experimentale Grum-1 și probabilele eforturi de a-și crește producția de drone Shahed fac parte din eforturile continue de adaptare a pachetelor rusești împotriva Ucrainei pentru a copleși apărarea aeriană ucraineană și a provoca pagube maxime. Și trecem la hărți, la hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, la data de 28 iunie. Avem în această imagine harta Sumă, Harkiv, Svatove Kremina, Lugansk, Donetsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheie materialul nostru de astăzi, nu înainte de a vă reaminti că ieri, 28 iunie, s-au împlinit 85 de ani de la rușinea națională numită cedarea, fără a se trage măcar un foc de armă, cedarea la ultimatumul rusesc din 28 iunie 1940, în care Basarabia și Bucovina de Nord au fost cedate, au fost părăsite de către România și nu pot să nu fac decât o paralelă asupra faptului că astăzi, la 85 de ani de la această dramă pe care înaintașii noștri au trăit-o, tot mai mulți români, așa ziși suveraniști, de fapt susținători ai extremismului, peste 5 milioane, întinează memoria înaintașilor noștri care au suferit atât în România, la Canal și în pușcăriile groaznice ale comunismului, cât și mai ales în Basarabia și Bucovina de Nord, care au fost deportați în masă din satele și localitățile în care trăiau și duși în Siberia. Femei, copii, bătrâni, la oaltă. Iar noi, astăzi, neforțați și nesiliți de nimeni, eram la un pas să aducem rusul în fruntea statului. Să aducem pe cerberii bunicilor noștri și străbunicilor noștri în fruntea României. Și fac un apel la memoria istorică a tuturor românilor, ca la 85 de ani să nu uităm sacrificiul înaintașilor,
Și iar cei 5 milioane și ceva de oameni care, bună parte dintre ei, oameni de bună credință, au fost păcăliți de această retorică sovietică, comunistă, imperialistă rusească, care le-a întunecat mințile, să revină la matca normală, la fibra națională și să nu trădeze România. Iar vouă, celor care ați urmărit până la final acest material, acest videoclip, dacă ați găsit informații utile, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!